Atmosfera e aceeași. Sunt deja la al 3-lea an în care vin aici. Anul trecut a fost o nebunie. Ne-am întâlnit foarte mulți prieteni, absolut întâmplător, nu ne-am vorbit și Liviu cumva s-a ocupat să se prelungească, să prelungim dintr-o după-amiază perfectă într-o noapte de neuitat. Bă, e mișto. E mișto. Dacă ești fan vin și vrei să faci cunoștință cu cât mai multe etichete, trebuie să vii la un astfel de eveniment ca să înțelegi, să știi ce vinuri au apărut, ce e nou în piață. E un eveniment foarte important pentru cei care apreciază vin. Bă, eu n-am o cramă preferată, am niște vinuri pe care le beau, eu sunt băutor de vin alb sec. Deci de aici sky's the limit, știi? Adică n-am ce să fac, nu sunt băutor de vin roșu, deși apreciez un vin roșu bun, dar doar un pahar și asta doar iarna. Dar ți-am spus, sunt doar băutor de vin alb sec și pe unde există vinuri alb seci, pe acolo mă opresc și gust. Cineva m-a luat de când am venit, m-a luat pe sus și m-a băgat direct în spate la secțiunea de Moldova și am băut ceva, nu mai rețin, dar țin minte că era ceva cu gust de miere și n-am sesizat gustul până nu mi-a spus și în secunda în care mi-a spus că are gust de miere, da, imediat m-am dus acolo cu gândul. E foarte mișto, vinurile moldovenești sunt foarte bune.